Da, și mergem mai departe cu informații de ultimă oră care apar, iată, în dosarul pedofilului polițist. Se pare că șeful lui Eugen Stan, este vorba despre René Vornicu, cel demis de altfel în acest scandal, era omul lui Gabriel Oprea, iar în seara tragediei în care a murit polițistul Gigină, este foarte posibil ca Eugen Stan să fi fost cel care dirija traficul. Mai multe informații despre această nouă, din această nouă lumină, ne spune Silviu Sergiu, jurnalistul care a reușit să obțină informații suplimentare despre acest caz. Bună ziua, Silviu! Bună ziua! Ce ai reușit să mai afli? Da, în primul rând m-aș bucura foarte mult ca aceste informații să facă parte din dosarul morții polițistului Bogdan Gigină, pentru că acest dosar, din păcate, întârzie. Au trecut deja 2 ani de zile, el n-a fost trimis încă în judecată. E o situație care cu siguranță deranjează, pentru că trebuie văzut exact cine sunt vinovații pentru moartea acelui polițist care a șocat o întreagă Românie. În legătură cu Eugen Stan, am vorbit cu niște oameni de la Brigada Poliției Rutieră în această dimineață și mi-au povestit niște lucruri pe care înțeleg că le știu majoritatea celor care lucrează acolo, dar care nu vorbesc din motive, mă rog, știute deja. Domnul Stan era omul bun la toate al domnului Vornicu, Emanuel René Vornicu, care pe vremea domnului Gabriel Oprea, știți, când domnul Oprea se plimba până tot Bucureștiul cu coloana oficială, practic și când se ducea până la colțul străzii, lua coloana oficială cu el și probabil punea în pericol multe vieți. Deci în perioada aia domnul Vornicu se ocupa de traseele din sectorul 1, 2 și 6. Adică exact traseele alea pe care se plimba domnul Oprea. Și domnul Oprea, când avea de mers undeva, când trebuia să facă o deplasare rapid, că așa făcea domnul Oprea, suna cu 5 minute înainte și zicea, în 5 minute plecăm în direcția. Și nu mai suna pe șeful brigăzii rutiere, suna direct pe domnul Vornicu, care răspundea întotdeauna la telefon. Ca să fie pregătit pentru deplasările domnului Oprea, multe și toate cu coloană oficială, în intersecția de pe lângă lângă sediul MAI, îl găseai pe domnul Eugen Stan. Și asta nu e o glumă. El stătea acolo, dirigea circulația, era polițist de la circulație și stătea pe acolo, în zonă, că dacă suna domnul Vornicu că trebuie să organizeze dispozitivul pe traseul domnului Oprea, să nu mai pierdă timpul să vină din altă parte, așa mai departe. Deci, el era omul bun la toate și de fiecare dată scenariul ăsta se repeta și s-a repetat de multe ori că presa a publicat o situație exactă a numărului de deplasări cu coloana oficială ale domnului Om. Dar sursele tale au spus că în seara în care a murit polițistul Gigină era și Eugen Stan pe traseu și dirija circulația? Eu am păstrat un pic distanța pentru că cei cu care am vorbit nu mai știau foarte exact și n-au vrut să... Dar, până la urmă, lucrul ăsta poate fi verificat foarte ușor. Adică, în dosarul ăla care ar trebui instrumentat, trebuie văzut, domne, cine era, cine a organizat dispozitivul, cine a asigurat protecția informativă a coloanei domnului Oprea. Pentru că domnul Oprea avea și ofițeri de informații care se ocupau ca pe traseu să nu apară nu știu cine, să nu îi pericliteze securitatea, să... Și culmea, nu i avea de la DIPI, care era serviciul secret al Ministerului de Interne, că nu prea avea încredere în ei, probabil. Îi avea de la DGIA, că fusese emis la apărării și își fidelizase niște oameni de acolo, care îi răspundeau la ordine. Da, deci implicarea lui Eugen Stan va fi probabil lămurită în cazul Gigină, dacă a contribuit cu ceva, dacă a dirijat traficul. Eu cred, dar ce ne interesează în mod deosebit, Silviu, este faptul că era, iată, se leagă niște lucruri. Da, era protejat pentru că era omul lui René Vornicu, care mai departe era omul ministrului de interne. Lucrurile se leagă. Este o observație excelentă. Da, Eugen Stan era un pion important. El nu era un simplu ofițer de circulație sau polițist la circulație. Era acest pion, mă rog, om de la firul ierbii, cum se spune, care organiza lucrurile, care se ocupa de
da? Și era omul bun la toate pentru domnul Vornicu, care îi răspundea la telefon domnului Oprea. Da, cât mai vorbim noi, Silviu, aș vrea să-i rog pe Cole să sune și la domnul Oprea, să-l întrebăm pe domnul fost ministru al internelor dacă îl cunoștea sau auzise sau avea habar de acest agent și mai ales de faptele pe care le-a făcut, pentru că, vedem, a fost un atacator în serie și apar în fiecare zi noi imagini cu atacurile pe care le comitea, în timp ce era protejat, avea protecție la cel mai înalt nivel. Da. Asta este șocant. Păi este șocant, dar ne explicăm, așa cum remarcai și tu. Nu poți... Toată lumea știa despre faptele acestui om. Dintre colegii lui sunt convins că știau foarte mult. Adică, gândiți-vă că un timp îndelungat el își, mă rog, avea un astfel de comportament și cine știe ce a mai făcut, că, mă rog, nu sunt eu investigator în speța lui, dar normal că se știa, numai că să dați seama, dacă se știa cu cine trebuie pe la rutieră și șefii, domnul Vornicu ăsta era să baza pe el, lucrurile astea au fost ascunse. Dar ce ne spune nouă faptul că un șef din poliție și ia drept om de încredere un pedofil, un om atât de șantajabil sau atât de, cu atâtea bubeca? Nu știu, detaliile astea trebuie lămurite de instituții și trebuie lămurite de procurori și trebuie lămurite de justiție, în primul rând. Pentru, eu nu știu când au aflat, când a aflat domnul Vornicu că domnul Stan e pedofil, când a aflat, nu știu lucrurile astea. Dacă și l-a luat știind că e, este îngrozitor, este o disoluție incredibilă a statului și a, adică despre ce vorbim, da? Și atunci, deci nu știu, dar lucrurile astea trebuie lămurite. Eu observ doar că se întârzie nepermis de mult cu acest dosar, cu dosarul morții lui Gigină, de pildă. La el mă refer. Și lucrul ăsta nu e ok. Nu e ok pentru că a murit un om, foarte mulți români au fost mișcați de tragedia asta, a murit un om pus să facă niște lucruri ilegale, da? El da, nu era la serviciu acolo, era pus să facă niște lucruri. În timp ce noi vorbim, apar noi imagini cu atacurile acestui pedofil și o să le vedem pe ecran imediat. Imediat o să vedeți și dumneavoastră imaginile, pedofilul filmat când băga mâna sub fusta unei femei. La fel s-a întâmplat. Deci este groaznic. Nici nu vreau să mă gândesc. Știi că normele deontologice nu ne permite nouă jurnaliștilor să îi spunem pedofil până la momentul unei sentințe în justiție. Dar agresor sexual era, pentru că vedem putem pe imagine. Putem să-i spunem asta, da. Adică, da. Nu, spun asta pentru CNA sau pentru cine se mai uită la noi. Că... Dar revenind la povestea asta, sunt foarte multe lucruri care trebuie lămurite și bineînțeles că oamenii ăștia trebuie chemați și întrebați. De pildă domnul Stan, care acum, mă rog, o să fie luat la întrebări. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult pentru intervenție, Silviu Sergiu, și pentru toate aceste detalii interesante și legătura care, iată, duce firul roșu care ar putea să ducă până la Gabriel Oprea, până la vârful guvernului. Un fir pe care așteptăm să îl investigheze cei care fac anchete peste anchete cu corpul de control în aceste zile. Și stăm de vorbă în continuare.